Eu reprezint un business, știți ce este Lidl, nu trebuie să vă explic eu. Și mulți și-ar putea pune întrebarea, ce, Doamne iartă-mă, are un lanț de magazine cu educația și de ce ar investi în zona de educație. Ține foarte mult de filozofia din spatele acestui business și de modul în care businessul acesta este construit. Știu că așa sună un pic lipsit de modestie, dar sustenabilitatea este parte din ADN-ul businessului nostru și decizia de a investi în educație niște sume semnificative în ultimii doi ani, doar în ultimii doi ani de zile, noi am investit peste 2 milioane de euro în proiecte de educație. E o decizie de business pentru că noi trebuie să ne asigurăm în primul rând sustenabilitatea pe termen lung, ca business. Ca să facem lucrul ăsta, așa simplificând foarte mult toată discuția, trebuie să ne asigurăm că, pe de-o parte, există materii prime din care să producem și, pe de altă parte, trebuie să ne asigurăm că are cine să le consume. Da? Avem cumpărători care își permit să cumpere și nu în ultimul rând, avem oameni pe care să-i angajăm. Și ca să menținem acest ecosistem în echilibru, noi credem cu tărie că trebuie să investim în educație. Dacă ne uităm și există studii care arată că generațiile, cel puțin generațiile care vin după mine, se uită din ce în ce mai mult la organizații private, la afaceri, la business-uri, în ideea de a rezolva probleme la nivelul social și mai puțin la structurile statului. Cumva există o așteptare, da, în societate. Eu cred că noi suntem responsabili să facem tot ceea ce putem. Nu putem lua rolul statului. Putem doar să ajutăm cu resursele pe care le avem toate acele entități din societatea civilă care vor și își doresc să contribuie la îmbunătățirea educației.